Bun venit la partea a doua din Super Hot. Să începem. What? Da. E fain. Bun. Să începem jocul. Ce? What? Jump. Ce? Bă, dar cât sunteți? Deci, trebuie să sar peste mașina asta. Lucrul ăsta e dragobeștină. Bă. Bă, pistolul. Puși pe ăla. O, nu? Pistolul. O, nu. Bă, fur pistolul! Ia la el! Ia că fură pistolul! Credeți-mă, n-am folosit Go, vă jur. Da, ce faci, bă? Poftim o ceașcă de ceai. Mulțumesc pentru pistol. No shots. Spawnează unul, bă. Uite-l pe Gheorghe. Gheorghiță. Vorbiți serios. Eu ceașca. Eu în frezul ăsta. Bă, stai! Așa. Națul! Hai, vină pistol! Oh, mă, nu te-am văzut. Ah! Ah! Uică! Serios, e atât de greu. Ești prost. Bun. Nu primiți vin, bă! Uita-l, Gheorghe. Haia! Nu cred! Ce bonus! Hai, bă, veniți! Săracul. Asta e un om bun, dar ce să ne facem? Mulțumesc. Am pus eu pistolul. Nu trage. Fraților, folosim Go. Sau ne, mai bine nu.
Numai dacă murim să folosim Go. Dar deocamdată n-am murit. Ceașcă. Tughiță! Ce mă? Vino. Bă, stai la pistol! Bă! Pleacă, bă, cu pușca! Na. Bă, n-a murit! Mai avem pe tip mort. Am terminat! Nu să cred! Am câștigat! Ce ziceți? Tragic! What the? Ajutor! Am luat vinul. O să aștept? Ce bă, nu! Hop, a, zi, ok. Gata. Nu mă mișc. Good dog. Atâta! Asta a fost... Și cu atât a fost cu episodul acesta. O să vă văd la episodul 3.